Bună seara, community! Ce faceți? Bine ați venit la Două Pupeze Negre! Mă bucur să fim sâmbătă seară împreună cu dumneavoastră. Și eu, bună seara, dragilor! Barbie, Bianca aici de față. În seara asta, dragilor, o să cunoaștem o persoană din comunitatea LGBT, frumoasă, deșteaptă și, cel mai important, cu un suflet mare. Și atunci am decis să o invit și să împărtășesc ce am cunoscut eu, să cunoașteți și voi. Pentru că oamenii frumoși trebuie arătați. Pentru că sunt din ce în ce mai puțini oameni frumoși și cred că ești de acord cu mine, Barbie. Da. Sunt foarte puțini oameni frumoși și atunci, măcar ăștia care mai suntem oameni frumoși, nu mai frumoși în exterior, cât și în interior. Bineînțeles, clar. Așa că nu mai stau, microfonul l-ai pus pe jos, fată? Nu, okay. La mine mâna. Bun. Nu uitați că puteți să ne dați mesaje pe Facebook cu noi teme, cu noi, poate vreți să veniți la Două Pupeze Negre, să vă arătați un obiect de artă, să vă prezentați un proiect, da? Noi suntem deschiși la propuneri. Echipa Două Pupeze Negre se axează pe oameni care nu sunt cunoscuți, însă vor să fie cunoscuți pentru că are ceva să arate comunității și comunităților. Nu o să mai prelungesc puțin, vreau să invit pe Loredana Ionescu în platou la Două Pupeze Negre, alături de mine. Bună seara, iubite! Hai, iubita, cam cu mama! Bună, aici între noi! Bună! Ce faci, iubita? Bine. Mă bucur că ai reușit. Mulțumesc pentru invitație. Așteptam să vin la veselia voastră aici. Și uite că am ajuns. Mă bucur. Haide, ne punem pe canapea. Să punem pe canapea. S-a făcut vocea. După dumneavoastră, doamnă. O să te rog să te pui puțin mai în mijloc, Lori. Așa. Super. Ne auzim, totul bine, da? Vreau să cad. Loredana, eu te-am prezentat ca o persoană minunată, dar însă de asta o vreau să descoperim de ce am spus vorbele astea. Hai să vedem. Tu ești o persoană LGBT, de când ai descoperit că ești o persoană LGBT? O persoană LGBT din copilărie, pot să spun. Deci din copilărie, sigur. Din copilărie am început să fac roțile mamei de mireasă, în primul rând. N-am fost singura. Chiar și acum, curând, săptămâna trecută am fost la țară la ai mei și am găsit rochia mamei de mireasă și m-am uitat la ea, cum mă îmbrăcam și îmi imaginam așa cum eram eu în copilărie. Da. Să știi că toți, dragilor, adică ăștia care cel puțin le-am descoperit de mici fiind persoane LGBT, de mici am probat tocuri, rochi, make-up, mă rog, nu ca la carte, dar aspecte feminine în general. Exact. Loredana, tu am spus la prezentare pentru că eu chiar nu te-am cunoscut prea mai câteva de zile. Mulțumesc și pentru prezentare. Foarte frumos din partea ta. Mulțumesc. Nu știu dacă sunt o persoană cu suflet bun. Mai am și defecte ca orice om. Eu nu te-am prezentat ca un om perfect. Stai puțin, dar nu te-am prezentat ca un om perfect. Eu așa am înțeles. Însă ești un om cum ar trebui să fie mulți oameni. Înțelegi? Da. Cam cum ar trebui să fie mulți oameni. Exact. Și atunci o să te întreb, că sunt curioasă și e o întrebare pentru mine de foarte... De ce ți se spune așa, iubita? E un compliment. Dar nu înțeleg de ce, adică de unde a pornit treaba asta, de fapt? A pornit eu în decembrie anul trecut, în 2019, am cununat o persoană în orale, Elodia Dinescu. Nu, Dinescu. Are via fata? Nu fata. Elodia acoperire, să zic așa. Cu un tip, care nu mai știu cum îl cheamă pe filmul. Mă rog, așa. Și de acolo a început o persoană pe Facebook, nașa, să tot îmi spună, până la petrecerii private și așa, la fel, nașa, posibil și aparițiile mele mai
de nașă, că mie îmi place să... Am văzut, e mereu așa, cu schipici. Vezi, sunt pe moda mai veche, să zic așa. Tineretul din ziua de astăzi mai e și mai spre feminin. Uite, mă, dragă, ia uite-mă. Tot Să-ți toată portoasă. Am înțeles. Așa. Așa. Îmi spune colega asistenta că mi se vede un sfârșit. Ce să fac, dragă? Scuză. Așa. Și probabil aia mi se spune nașa. Am înțeles. Oricum mi se pare, la câtă lume din comunitatea noastră... Oricum urmează să punem între două cupluri. Super, super. Chiar mă bucur. Chiar o să avem o cununie, dragilor, aici în platou, între două persoane LGBT. O să vedeți. Surprize, surprize. Și nu sunt Andreea Marin. Bun. Ok, deci am lămurit asta cu nașa. Spune-ne de ce atât de târziu ai apărut în comunitate vizibil. Atât de târziu. Eu spun din câte am văzut, adică serios, fiind Noi oricum, eu te știam pe tine din grupul prin ok, mai te vedeam ok. și așa. Da. Eu am stat mai în umbră, să zic așa. Ok. În primul rând am venit în București de vreo 12 ani. Să nu uităm că am 40. Mulți ani specificat. Mulți înainte, ales fenomenal. Da, mulțumesc. Deci în urmă cu 12 ani am venit în București și atunci am început eu, aveam chestia asta de mică, să fiu în rochițe, peruci, îmi făcea tot felul de prostii acasă, tăiam bazmalele lui bunica, le făceam păr și așa, dar în București venind am descoperit peruci și tot ce a trebuit și am început să mă și travestez. Am înțeles. Și atunci ai apărut în comunitate acum câteva luni. Nu câteva luni. De fapt, tu erai, dar tu nu erai atât de vizibil. Nu eram atât de vizibilă. Am avut câțiva prietene, în care erau mai retrase, să zic așa, și nu aveam cum să apar eu în fața lor. După aceea am renunțat la prietenie. La anturaj. Anturaj, da. Exact. Mi-am dat seama că nu este potrivit pentru mine și am început să cunosc persoane. Pe voi. De asta mă și aflu aici. Și așa am început să fiu oarecum în comunitate și alături de comunitate. Loredana, o să spun de pe acum, dacă e vreo întrebare mult prea personală, să-mi spui, pot să mă abțin, adică să-mi spui. Nu vreau să intru. Sunt deschisă și... De-aia te-am și invitat, pentru că am văzut că ești așa. Ok, atunci o să încep cu întrebările din nou. Coming out-ul e făcut vis-a-vis de familie, știe familia, cumva? Familia știe, dar după cum am spus, am și o vârstă în care noi nu ne-am născut așa, cum să zic... Cum e în ziua de astăzi? Cum e în ziua de astăzi, să te afișezi, să te afirmi, să nu știu ce. Da, era mult mai ascuns. Era mult mai ascuns. Adică eu când am descoperit prima dată la 16-17 ani, când am început să dau seama. Chiar vorbim puțin de istoria LGBT, deci cumva ea fiind puțin mai în vârstă cu câțiva ani decât mine, atunci poate să spună cum era vremurile pe atunci. Așa că bagă Evita. Deci când aveam vreo 15-16 ani, așa, și am început eu să realizez ce se întâmplă cu mine, mi era și oarecum teamă, nu știam, Doamne, o mai fi cineva ca mine, sau eu sunt singura, ce se întâmplă? Na. Dar și-a trecut. Am fost chiar și, cum să spun, căsătorit sau... Serios? Foarte frumos! Bine, nu cu acte, cu sau... concubinaj. În concubinaj am fost cu o fată la vremea respectivă, tot ca să ascund oarecum chestia asta. Vezi, eram de la țară și puneam să ascund un pic cum e la țară. Da, la țară e comunitatea mai mică, totul se știe, presupun. Dar m-am mutat în București, viața frumoasă, am descoperit oameni frumoși și nu mai mi-a fost teamă să fiu ceea ce sunt. Familia știe, cel puțin sora mea am o relație extrem de apropiată și mă înțelege și...
Tu ești o persoană foarte sensibilă, am observat asta, ești o persoană foarte sensibilă și nu sunt Andreea Marin. Însă am sesizat asta și nu acum, de când te cunosc, ești o persoană foarte sensibilă, însă, când te-am cunoscut prima oară vizibil, am înțeles că ești o persoană foarte dură, știi, foarte directă, foarte... Însă, de fapt, asta spun, dragilor, aparențele înșeală vis-a-vis și de-aia e bine să nu mai punem etichete la oameni din prima fază, pentru că s-ar putea să greșim. S-ar putea să greșim vis-a-vis de personalități, de omul în sine, așa că asta a fost o lecție chiar și pentru mine, având de vedere, pentru că, știi, mamă, ce tipa asta, cine e cu ea, ce e așa, ce e așa, și atunci am văzut că ești foarte sensibilă și, pe lângă asta, că n-ați foarte sufletist, este faptul pentru că tu, din punctul meu de vedere, faci activism fără să știi, sau poate cu bună știință. Poate nu-mi dau seama. Sau știi ce? Mi se pare că asta ar fi normal. Știi? Așa. Mai mult chestia asta. Adică nu văd că fac ceva wow sau vai ce-am făcut. Și eu și dacă am ajutat o persoană, nu mi se pare ceva wow. Și o să spun de ce spun activism, pentru că clar o să vă puneți întrebarea. Dar Loredana de-a lungul statului în București, de când s-a mutat în București, a tot primit persoane din comunitatea LGBT și nu cred că, nu știu dacă numai, dar știu că sigur de câteva persoane LGBT care au fost într-o situație critică, da, neavând să stea, le-a primit chiar și acum una asta la tine, care a fost și pe la mine. Da. Și atunci de-aia spun, face activism în felul ei, da? Așa facem noi pupezele, activism în felul nostru. Și atunci să spun, câtă lume, e adevărat, poate că multă lume nu poate să facă asta, eu știu, e mai fricoasă, n-are spațiu suficient, eu știu, mai stă și cu 20 de persoane, habar, da? Însă tu ai făcut-o și nu cu o persoană, cu câteva persoane transgender din București pe care le-ai susținut până și-au revenit puțin financiar și și-au permis. Și nu numai București. Și nu numai București, nu? Nu. Cum e să bagi la tine în casă oameni pe care nu-i cunoști? Mai, nu știu, asta mi se pare ceva normal. Adică nu iau vai, cu toate că nu am încredere în totalitate, că mai sunt persoane care au mai și plecat din casă cu ceva ce nu le aparține. Deci s-a întâmplat. Da, sigur. Și nu numai odată. De mai multe ori. Dar totuși nu m-a interesat asta. Eu sunt pe opoziție și mă mențin. Exact. Important e noi să fim sănătoși și dacă nu ne-au pus stopul luatul ăla, eu știu, habar n-am ce ți-a luat, nu ți-a pus stop și încă te-a lăsat să poți să faci treaba asta, ți-ar place pe un viitor apropiat să te implici mai mult în partea asta de activism vreodată? Nu știu dacă mi-ar place asta, dar îmi place să ajut oameni. Nu neapărat, și nu îmi place să... Dar de ce? De ce? Să fie, cum să zic, să se vadă. Ok. Mai din umbră. Foarte frumos, foarte frumos. Dar acum întrebarea mea este de ce există oameni ca tine? De ce există oameni ca noi? Care se poate. Ca bine, deci se poate, dar de ce? Și de ce nu sunt așa mulți? Și de ce îi faci tu treaba asta? În primul rând, de ce facem noi treaba asta? De ce? Nu știu, poate că așa a fost și Dumnezeu. Fată, suntem noi să mai fie și persoane pe pământ, de ce nu lăsă? Așa e, așa e. Și poate, fără să ne dăm seama, și nouă când ne este greu, poate ne ajută și să știi că așa e. Loredana, sunt de acord cu tine, cu Dumnezeu. Să știți că chiar dacă suntem noi persoane drag queen, traveste, transgender, și noi asta nu contează. Și Dumnezeu e același din punctul meu de vedere. Nu știu. E adevărat, în paranteză, nu cred în biserică, nu cred în Biblie, cred că ceva există. Că nu, cred că Dumnezeu există până la urmă. Oricât ar fi, există ceva, da? Și trebuie să avem frică de cineva, apropo de conștiință. Bun. O să continui cu seria de întrebări, Loredana. Te rog. Spune-mi, ce zodie ești? Păi, Scorpion. Scorpion, foarte frumos. Suntem în luna Scorpion. Ce culoare îți place? Negru, roșu și verde.
Barbie, dacă ai vreo întrebare, te rog frumos să dai o discuție liberă, deci poți să o pui și tu întrebarea când îți vine vreo întrebare din aia fabuloasă, că știm că ai acolo ce trebuie. Nu mai gândesc. Loredana. Hai să vedem, spune-ne. Am o întrebare, scuză-mă că te întrerup. Ea mi-a explicat, în special mie, că ea își mai creează ținutele. Și de unde atâta imaginație? Păi, am 40 de ani iubita. Știam asta, dar vrei să faci ceva pe eu, la viitor? păpușile mele, eu mă jucam cu păpușile. Când eram micuță, la 5, 6, 10, până hai, bine, să nu exagerăm, până la 10 ani mă jucam cu păpușile. Și eu aveam păpuși, aveam prieteni în care ne jucam păpușile și le coseam rochițe. Și și așa am început să-mi iau o rochie, dacă nu îmi plăcea cum venea pe mine, o mai modificam, o mai coseam, îi mai tăiam, îi mai puneam. Și de lung o făceam scurt și de scurt lung. Vreau și eu asta să încerc să fac din scurt în lung, dar nu știu dacă o să iasă vreodată. Mă rog, să revenim. Loredana, spune-mi dacă ai fost vreodată discriminată pe baza de etnie, de culoare, în general. Pentru că am suntem cumva ciocolatii, mi-așa îmi dori să zic. Da. Și dacă te simți vreodată, și nu neapărat când ești drag queen, travestit, whatever, ce vrei tu, și normal, da? Dacă te simți vreodată discriminat, eu știu, în magazin, în transportul în comun, dacă mergi cu el, la magazin, oriunde, dacă ai simțit vreodată, scuză-mă, mă rog, dacă ai fost vreodată discriminat, dacă te-ai simțit vreodată discriminat. Cel mai mult m-am simțit discriminată la școală. Ok. Când eram în liceu, în generală, 5-8 și liceu, mă simțeam. Și eram foarte discriminat. Pare rău pentru tine să Acum știi că... 20 de ani erau alte mentalități și... E adevărat. Adică, na. Când mergeam pe stradă și când ieșeam, mă uram pauzele. Nu-mi plăceau pauzele, că trebuia să ieșim afară sau stăteam în clasă. Da. Îmi pare rău că am vrut să ating un subiect atât de sensibil. Știu că e un subiect și sunt sigură că ai fost destul de dificil pentru... Dar acum, de când sunt în București, nu mă mai interesează. Adică nu mai pasă. Și cum ai ajuns? E vorba de vârstă sau ai căpătat o anumită forță și atunci poți să trăiești sau nu mai dai importanță? Cum? Nu mai dau importanță. Dă-ne un sfat asta la oamenilor care pățesc în momentul ăsta și vor să depășească și ei ca și tine. Care e secretul? Ce trebuie să facă ca să nu mai fie discriminat, să nu mai... De fapt, n-ai cum să nu fie Să-și discriminat. asume. Să înțeleagă. Chiar dacă se ia cineva, spre exemplu de mine, dacă s-ar lua cineva, eu dau un sfat, dar eu nu respect, să zic așa. Să tacă. Și asta e. Că îl face, cum îl face, pe stradă sau așa, e bine să taci. Eu nu pot să tac. Mai cunoaștem. Nu pot. Nu, e adevărat. Din păcate, dar în zilele noastre, în ultimii ani, te-ai mai simțit vreodată discriminat? Nu. Nu. Sau nu mai m-a interesat. Sau nu te-a mai interesat, ok. Dar pe care ai auzit vreodată, eu știu, vorbe pe la spate. Tu o să Da, nu de important. Sigur. Dar O să te întreb o întrebare pe care sunt curios. Ai văzut că există tot felul de asociații din care luptă pentru drepturile romilor, LGBT, tot ce înseamnă discriminare, orientare sexuală și tot așa. Spune-mi dacă crezi în asociațiile astea. nu cu părere de rău. O să te rog dacă poți să-mi dai și de, să-mi spui și de motivul. E foarte Păi, important cunosc, și de respect. Ca să ne înțelegem. Deci eu sunt o persoană transparentă și nu mă interesează ce se spune după. Da, pentru că ești pe banii tăi, nu, Da. până la urmă ești o persoană independentă. Nu pentru că cunosc foarte multe persoane care sunt destul de fără familie, să zic așa. Adică eu am avut norocul să mă nasc într-o familie în care m-a susținut din toate punctele de vedere. Ai fost norocoasă din punctul ăsta de vedere. Dar mai sunt și persoane care nu au norocul. E adevărat. Și după ce că sunt
zborniți, să zic, de acasă și făcuți în tot felul, să pleci, să nu știu ce, că nu-mi trebuie la ușa mea, haha, ce, să știe și să, așa. Să mai, speră că se duce la o persoană, spre exemplu, să vină într-o comunitate. Nu vreau să dau nume în care. Și nu-i ajută, atunci, pentru ce sunt? Asta nu înțeleg eu. Da, nu știu, eu pot să spun așa că e posibil să nu avem fonduri suficiente pentru că, uite, statul român nu dă asociațiilor care luptă pentru drepturile oamenilor, nu dă niciun fond. Mai nu vreau să dau nume. Nu e vorba de nume. Da. Eu am trecut și eu pe perioade proaste din viața mea. Nu era totul roz. Și nici acum poate mi-aș dori mult mai mult. Dar mă duceam la, cum să zic, asociații. Cred că e cea mai veche, cred că știm despre cine, dacă de acum mult timp, cred că... Da. Deci e cea prima, da. O să dau și de la accept. Așa, bravo. În care ceream 15 prezervative, care era normal să ți le dea pe lună. Că am și făcut prostii puțin. Am înțeles. De ce? De acum câți ani vorbim? 3-4 ani în urmă. Ok. Așa? Ei, nici alea 15 prezervative nu. Păi și ce spune? Și atunci, că nu are. Bun, nu avea luna asta. Mă duceam luna viitoare, sau peste 10 zile, 15 zile, 30, 20. Loredana, Până când nu mai interesa să mai mă duc. Deci tu presupun că acum câțiva ani ai spus-o mai devreme că făceai munca sex work și aveai nevoie de protecție. Da. Am înțeles. Și nici măcar asta nu te ajuta. Am înțeles. Nu știu ce să spun, îți respect decizia, încă o dată îți spun și îți mulțumesc frumos că ai fost sinceră cu mine din punctul ăsta de vedere. Da, cred că oricum mai trebuie de lucrat din multe aspecte de acest gen și așa este. Ok. Apropo, mai și menționez chestia asta. Mă duceam eu acum și la 10 minute, o jumătate de oră, dacă se ducea altă persoană, care știu sigur și nu vorbesc prostii, cu o ciocolată sau o cutie de bomboane, îi se vedea și 50 de prezervative, nu doar 15. Așa că... Și din punctul tău de vedere, de ce trebuie să se întâmplă asta? Asta ne place. Dacă pentru o ciocolată ne tindem? Din păcate, da, iubita. Eu și pe jumătate. Și de asta nu cred. Dăm o jumătate să vezi că sunt a ta. Glumesc. Nu, din păcate așa e. Dar te înțeleg și, din păcate, uite și asta cu spitale din România, din păcate, cred că o să avem și un subiect, cred că de ce în toate trei, pentru că pe Loredana o să avem aproape weekend în emita două pupeze și o să discutăm tot felul de subiecte ale prezentului și nu numai. Și atunci o să abordăm și asta cu spitalul. De ce se dă șpagă? De ce în alte țările europene civilizate nu acceptă doctorii sau dacă sunt prinși, sunt amendați 3 luni de zile cu salariu și nu le convine să ia 100 de euro ca să piardă 3 luni de zile din salariu. Și atunci o să abordăm mai multe subiecte pe tema asta. Deci oricum, am înțeles. Nu crezi în asociații și sunt niște... Ok, și te înțeleg perfect. Și eu dacă aș fi pățit ca tine, cred că și aș fi procedat din punct de vedere la fel. Însă ai timp să schimbi părerea, crede-mă. Ai timp. Posibil. Ai timp. Spune-ne cu viața amoroasă cum e. Poate sunt predentesc care o să-ți dea mesaj după emisiune, Loredana. Mulțumesc! Auzi, dacă ai venit să le-i fața, știi că închidem orice, da? Nu, că reușesc. Dă coleră, da, Cu viața amoroasă, de 2... E măritată, vă spun, e măritată și are și 2 copii. Da. Și unul în punta. Ca să înțelegem. Nu, vorbim Da, cu viața amoroasă de 1 an și 2 luni sunt extrem de fericită. Eu îți dă, care e secretul? Mărite-te! Cu cine trebuie. Corect. Da. Deci, mă susține al meu iubit, mă susține din toate punctele de vedere. Din toate punctele de vedere. Ce trebuie să avem o persoană pe care vrem să stăm cu ea în aceeași casă, să împărțim bune și rele?
Ce trebuie să aibă în prima fază să sesizăm că e persoana potrivită? Din punctul de vedere. Sinceritatea din punctul meu de vedere. Păi și sinceritatea se câștigă în timp, dacă stau să mă gândesc, nu? Da, dar dacă vezi că o persoană începe să zăstănuie niște chestii din viața lui, din trecutul lui, ce poate doar ție ți le spune, încep să prinzi încredere și să zici, mă, persoana asta e sinceră cu mine și merită mult mai mult. Mie mi s-a întâmplat chestia asta. Da, așa e, din punctul de vedere. Adică al meu, cu asta m-a duce. Cu sinceritate. Da. Cu sinceritatea, cu iubirea lui, care mă sufocă uneori. Nu prea iubi. Mă bucur că ai specificat că ai iubit. Da. Stați liniștiți. Păi să știi că am pus o poză pe Facebook-ul meu cu tine, un selfie împreună, cred că de Halloween, dacă nu mă înșel, sau nu mai știu dacă e Halloween. Tu știi cum a Întâlnim și... Mă rog, ideea este că mi-a zis, da, cine e prietena ta asta? Opa! Înțelegi așa că s-ar putea să fie predenteți care să... Mie îmi place foarte mult să fiu purtată. Oh, dar cui dracu nu-i place? Să veniți? Eu am o vorbă. Ochii văd, inima cere, conștiința spune nu și nu. Da, și codul IBAN e cel mai indicat. Bun. Bani, tu cum stai iubirea cu... Hai că vrei să depășim? O să zic și eu, uite, luăm așa. Dacă aveți întrebări, hai să jucăm cu un joc așa de întrebări. Eu am venit aici, scuze, să fiu întrebat. Deci nu vrei, da? Bine, sâmbătă viitoare, bine, sâmbătă viitoare, bine, nu. O să pun și întrebări. Bine, bine. Bine, ok, atunci hai ca să începem cu întrebările din nou. Îmi spune-ne dacă ai animale de companie. Mai mi-a plăcut întotdeauna animale. Ai un animal de companie, dar nu putem să-i dăm nume. Nu este chiar un animal. Uneori. Da. Îmi plac, dar nu am ele. Gândeai că mi-a picat pista. Tu te trezești și te vezi că dacă ești micuța. Da. Bun, eu spun ca regia să-mi pregătească o melodie. O să te duci puțin pe acolo ca să băgăm o... Te cheamă puțin, da? Așa să-ți vedem mersul, iubita. Bun. Loredana, spune-ne cum când te aranjezi ca... Când ești, deci ca să se înțeleagă lumea, ești și băiat și fată în același timp. Da. Ok. Unde te simți mai împlinit? Pe partea masculină sau când ești arăs pe partea feminină? Și. Ambele. Ambele. Deci nu am o chestie mai... Când ies în club, uite, în club, când ieșeam acum cu pandemia asta, mai Da. Nu pot să ies altfel. Doar așa. În postura. Nu știu, nu sunt eu, nu mă regăsesc acolo, nu sunt. Am încercat o singură dată să ies și nu am fost eu. Nu mă cunoștea nimeni. Și asta era ceva ciudat. Și... Da, să știi că... Dar ziua, îmi este foarte greu să ies așa, îmi este și nu că nu aș vrea. Tot din cauza comunității. Da. Din păcate, comunitățile sunt o problemă și cred că ar trebui în curând ca România să se dezghețe la minte și... Da. Și cred, eu v-am spus și v-am mai spus și în filmările pe care m-ați văzut mulți dintre voi, cred că majoritatea oamenilor nu au o problemă cu culoarea mea. Bine, sunt și acolo grav, mult și multă lume care au o problemă cu culoarea mea, cu culoarea lui, ăla e prea alb, ăla e prea brunet, însă când vorbim de comunitate LGBT, din punctul meu de vedere, 70% din oamenii care aruncă cu hate în comunitatea LGBT+, sunt niște frustrați. Nu vreau să vă jignesc, însă o să vă spun și o să mă repet. Frustrația, fără să vreți, o căpătați. O căpătați de la locul de muncă, o căpătați de la factura venit mai mult și o să vă dau un exemplu. Deci, la locul de muncă, dacă
tu ai niște colegi și toți colegii ar trebui să plece la ora 4, însă vezi că doi colegi de-ai tăi pleacă mai devreme cu 30 de minute și tu o să zici, bă, ăla de ce pleacă mai devreme? Nu poți să te uiți lui șeful, nimica. Nu poți să le zici nici lor nimica și atunci tu aparezi 10% frustrație, mă rog, minus plus 10, înțelegeți voi. După care te duci cu mașina în trafic, vezi că unul stă calea și vrei să-l înjuri sau nu a pus să-l înjuri, mai adaug încă 10% frustrare și acolo. Te duci să plătești o factură la Digi, mă rog, la o companie de telefonie și vezi că factura ta era de 50 de lei și vezi că îți mai pun încă 4 lei pe NV. N-ai cum să te ceri pentru 4 lei, îi plătești. Mai adun 10% frustrare și tot așa. Și atunci, când vezi o persoană vulnerabilă pe internet și tu ești în pat sau pe canapea și el nu poate să te vadă ca să fiți face-to-face, o să arunci în ea un hate, pentru că tu în felul ăsta îți arunci tot hate-ul, toată furia aia pe care n-ai putut să o dai când trebuia. O arunci asupra persoane vulnerabile și nu vorbesc doar de persoanele LGBT. Și la o persoană, uite, pentru că Loredana și Barbie am văzut hate că primesc și femeile biologice. Deci nu doar noi. Da. Adică o femeie biologică, eu știu, poate că e mai plinuță, poate că e prea slabă. Orice om. Exact, primește fără hate. mânci, fără Exact, picioare, măi, și da. grași, și slabi. Și atunci, sfatul meu iubiților, deci celor care ne aruncă hate, vă sfătuiesc să mergeți, că există, nu știu, anumite asociații, nu știu dacă companii, mă rog, care vă pun la dispoziție camere cu televizoare, cu frigidere, cu electrocasnice și vă dă o bâtă de baseball și voi contra 50 de lei, 100 de lei, puteți să rupeți și să spargeți tot prin camera aia. Și voi așa vă calmați furia. Și o să vedeți că nu mai dați cu hate. Am vrut să-ți precizez asta. Ok, sunetul, avem probleme, pregătim momentul Am artistic. ales-o. Da, ce ai ales-o, ai spus? Am ales-o. Ai ales-o și ce? Neagră, brunetă? Nu știu că mi-am Groasă, subțire? și am pus așa, mișto. Să-mi dai un semnal, da? Ce faci? Ai ales ok ce? Ce înseamnă asta? Dupla 1. Să se ridice? Auzi, să ridică-te. Treci pe vorbi foarte Dar bine. nu numai eu, toate că eu mi-am făcut momentul ăsta. Hai, fată, bagă aici și că doar de-aia ești aici și Păi numai eu. Hai că dansăm toate împreună, uite, mă ridic și eu, haide. Câte momente vrei să fac? Iubita, profităm la maxim, ce să facem? Nu știu cum începe. Nu știu ce ai băgat. Păi nu înțeleg, că tu Mulțumim! Haideți să ne așezăm că ne-am prăpădit de când am dansat. Ce să facem? Da, frumos la voi aici. Mă bucur că îți place, mă bucur de sezonul 2.
Mă bucur că prin proiectul Mă bucur că prin proiectul Intersect, cu ajutorul CJR și Mozaic, am reușit să dăm drumul la emisiune și le mulțumim frumos. Și vreau să... Eu, iubita, eu tot spun direct. Mie îmi place să spun lucrurile și să arăt lucrurilor așa cum sunt. Până la urmă, chiar am fost felicitată de anumiți oameni destul de importanți pentru mine, pentru că, bă frate, asta arăți, asta faci, asta e realitatea. Hai să nu o mai ascundem, hai să nu ne... că totul e rost, totul e frumos în comunitate. Bun, spune cum te-a afectat COVID-19. Sunt multe de Ia-le cu începutul. În primul rând, mi-am luat dreptul să ies și într-un club. Deci Clar. asta era o fericire pentru mine, sâmbătă știam. Aveam program, ieșeam într-un club, mă distram, veneam acasă și aia era. Luni, marți, miercuri, joi, vineri, aceeași treabă tot timpul. Așa. Deci asta cu clubul te-a afectat Asta cel mai cu clubul mult. foarte mult. Doi este că am primit și o amendă pe timpul copilului. Aoleu, așa e. Ia spune, despre ce e vorba? Sectiri foarte tare, nu vreau să povestesc așa, să mă ia de cine nu trebuie, dar trebuie. Scuză-mă puțin, regia, cât timp mai avem la dispoziție să-mi spui? Mai avem? Nu funcționează. 7? Da, da, arată așa, ce dracu, că nu merge scripătoarea asta, mai dă și o groază. Bun. O scripătoare! Bun. De ce zâmbești, fă? Bun, Loredana, avem multe de discutat, Da. e clar, nu? Deci, dragilor, ne vedem și duminica viitoare, tot cu Loredana, sperăm, aici în platou, să mai discutăm, să stăm, că se pare că chiar avem ce să discutăm. Bombă. Cât mănânci, mă? Dar nu mai pui și tu stop? Hai, pregătește melodia, că trebuie să ajungi și acasă, să-ți cocățelul afară. Ce? Aia de la Revedeaua. Hai, măi, bagă ceva. Bun, hai aici, iubita, alături de mine, că ăsta mănâncă. Așa. Bun, se pare că am mai trecut o seară alături de noi și vă mulțumim că ați stat până la ora asta așa târzie cu noi. Vrem să vă facem șederea acasă mai liniștit, acum dacă nu mai e club, să vă îmbunăm și încă o dată. Da, facem caterincă, însă venim și cu fapte reale, cu informații utile pentru voi, da? Deci îmbinăm utilul cu plăcutul. Și vă mulțumim frumos că sunteți alături de noi și că ne susțineți în ce facem. Nu suntem profi, însă avem o echipă și mulțumim la toată echipa că mă ajută să fac proiectul ăsta de suflet pe care înseamnă 2 cupeze negre. Scuză-mă, dar sunt obosită. La ora asta eu așa fac. Am înțeles. Duraselul e mai bun, să știi. Da. Mulțumesc și Loredana de Mulțumesc și eu pentru invitație. Mulțumesc mult, Loredana Ionescu. Hai, invita pe firea în grupa. Seară bună!